Când spui Iași, spui capitala Moldovei, spui Palatul Culturii. Când spui Iași, spui prima universitate din România. Universitatea Alexandru Ioan Cuza, prima instituție de învățământ superior fondată în 1860. Când spui Iași, spui Universitatea de Medicină și Farmacie Grigore de Popa, care în cei 145 de ani de înființare și-a deschis porțile pentru studenții vremurilor și pentru cei ai timpurilor noastre. Astăzi, cei 10.000 de studenți, 3.000 internaționali din peste 80 de țări, demonstrează că istoria UMF Iași va fi scrisă dincolo de zilele noastre, prin vocație, dedicare, empatie și pasiune. Când spui Iași, te gândești și la cel mai longeviv eveniment medical din țara noastră, reuniunea anuală a oftalmologilor. Luna mai 2025, capitala Moldovei s-a transformat în capitala oftalmologiei românești. Timp de 5 zile, aici s-a desfășurat cea de-a 61-a reuniune anuală a oftalmologilor și cea de-a 18-a reuniune oftalmologică a asistenților medicali. Suntem bucuroși la cea de-a 61-a reuniune anuală a oftalmologilor, care are noroc și de zile foarte frumoase și care are, bineînțeles, extrem de multă lume care a venit. Reuniunea anuală a oftalmologilor are cea de-a 3-a ediție de chirurgie practică oculoplastică, lucru care văd că devine tradiție și care este din ce în ce mai mult dorit. Faptul că s-au înscris așa de mult ne dovedește acest lucru. A 18-a întâlnire a asistenților medicali în cadrul reuniunii anuale a oftalmologilor, a 2-a ediție pentru dry lab în care învățăm rezidenții să opereze cataractă și, bineînțeles, lucrările care sunt extrem de importante. Suntem bucuroși că avem colegi din peste 40 de localități din țară și nu numai din țară, bineînțeles și prietenii de dincolo de Prut, de la Chișinău și nu numai de la Chișinău sunt alături de noi. Suntem frați și surori și trebuie să ne ajutăm unul pe altul. Nu de mult a fost doamna Bogdănici la noi la Chișinău, la o conferință de glaucom și inflamație oculare și la sfârșitul acestor sesiuni a promis că la orice chemare care survine din Chișinău este gata să vină la noi. Și noi suntem gata să venim și atât am venit la Iași. Particip la conferințele RAO deja 29 de ani, an la an, vin cu lucrări. Foarte mult îmi place organizarea, suntem foarte frumos și cald primiți. Rezidenții mei spun că se simt doctori adevărați după ce participă. Am fost apreciați și foarte mulțumim pentru aceasta că îi ajută să fie mai demni și să simți doctori, ei sunt doctori. Îmi place că sunt acceptate lucrările noastre și sunt chiar implementate unele din ele, după cum noi vedem anii următori. Și îmi place atmosfera și ca atare Iașul este sufletul meu. Viitorul oftalmologiei, o perspectivă globală asupra sănătății oculare, a fost tema principală a evenimentului, care a adus în fața participanților ultimele noutăți de diagnostic și tratament în oftalmologie. Eu prezint o temă mai rară,
Eu vorbesc despre retinoblastomul, care este un cancer al copilului mic și mă ocup de el din pandemie, pentru că atunci am fost cumva forțați să ne ocupăm de asta, întrucât copiii atunci ar fi trebuit să plece, sau înainte de pandemie plecau în țările vestice să fie tratați și din acest motiv, deci pandemia ne-a forțat să începem să facem și noi ceva mai mult pentru ei. În prezent, acum mai mult de jumătate din copii pot fi tratați aici, cu condiții normale și asemănătoare cu țările vestice, deci nu avem alt fel de tratament, tratăm la fel, urmărim protocoalele lor și, bineînțeles, cu ajutorul și pentru că am primit ajutorul necondiționat al colegilor din Franța și din Elveția, să începem și noi să tratăm și să nu mai fie nevoiți copiii să plece din țară. În chirurgia glaucomului voi veni cu o experiență nu foarte mare, dar cu un device nou în chirurgia glaucomului, un microșunt, care îl folosesc la pacienții care au un glaucom primitiv cu un deschis, o formă moderată. De ce acest device? Într-adevăr, e un device care nu este gratuit, dar acest device, mai ales la cei cu un glaucom nu foarte avansat, îi scapă pe de o parte de picături, pentru că reduce foarte bine presiunea oculară, dar un alt aspect, față de chirurgia tradițională pe care o fac de 15 ani, reduce pierderea rapidă de fibre nervoase retiniene. Eu personal sunt pasionat de chirurgia refractivă, de aceea am venit să împărtășesc rezultatele noastre cu privire la unele din cele mai noi tehnici în corecția dioptriilor, în efortul nostru de a le oferi pacienților o viață mai bună cu mai puțini ochelari. Care credeți că este importanța acestor evenimente sau cu ce ajută pe medici rezidenți participarea la aceste evenimente medicale, la aceste manifestări medicale, dincolo de orele de curs, de tratate de medicină? În ultimii ani, accesul la informație a devenit din ce în ce mai facil. Internetul ne-a ajutat foarte mult, sursele de informații sunt diverse, dar unul din lucrurile cele mai importante rămâne împărtășirea rezultatelor, discuțiile dintre noi. Avem ocazia la astfel de manifestări științifice să ne lămurim anumite, poate, neclarități, să aflăm ce fac alți colegi, să împărtășim rezultatele noastre, să aflăm rezultatele altora și, de ce nu, poate să încercăm să folosim și noi alte metode, alte aparate, pentru că alături de comunitatea științifică există și firmele care vin și ne furnizează aparatura medicală. Aici avem ocazia, în expoziția medicală, să aflăm cele mai noi date despre aparate, despre tehnici, despre medicamente. Sunt doctorantul doamnei profesor Camelia Bogdănici. Împreună cu aceasta realizez o lucrare de doctorat legată de pacienții cu obezitate și cu afectare de film lacrimal. Studiile noastre preliminare sunt destul de să zicem, importante, pentru că am stabilit o oarecare corelație între inflamații de la nivel ocular, respectiv inflamații de la nivel sistemic de care toată lumea vorbește în obezitate. Și în acest an, Ordinul Asistenților Medicali Generaliști, Moașelor și Asistenților Medicali din România a organizat în cadrul RAO a 18-a reuniune oftalmologică a asistenților medicali. Reprezint unul din cofondatorii acestei manifestări. Este o manifestare de suflet, este a 18-a manifestare dedicată asistenților medicali, această profesie nobilă. Noi ne-am adunat tocmai pentru a împărtăși experiența noastră și pentru a descoperi noi provocări. Am început cea de-a treia zi a reuniunii anuale a oftalmologilor cu dry lab-ul, care înseamnă practică în chirurgia cataractei pentru medicii rezidenți. Am ales, bineînțeles, colegii din spitalul nostru, pentru că firma care a organizat acest dry lab practic organizează în toate marile centre universitare și atunci colegii noștri tineri au avut acest prilej de a avea lectori care le-au arătat atât din punct de vedere teoretic cât și practic pașii pe care i-au de făcut într-o chirurgie.
Avem, bineînțeles, cel puțin pentru tinerii specialiști, pentru rezidenți, chiar și pentru noi cei care mai avem un pic de vechime în oftalmologie, sunt informații foarte importante și foarte speciale, noutăți, ne updatăm cu anumite tehnici chirurgicale, un training pentru rezidenți și tinerii specialiști în chirurgia cataracte, pentru să fie familiarizeze cu anumiți pași în chirurgia cataractei. Important acest lucru pentru cei care doresc să îmbrățișeze porțiunea aceasta de oftalmologie, chirurgia cataractei. Deși sunt un rezident deja spre sfârșitul rezidențiatului, a fost un drum lung, am parcurs, am învățat de la mentorii noștri, am văzut cum fac ei și am venit astăzi aici, la acest Dry Lab, pentru a pune în aplicare tehnicile pe care le-am văzut la mentorii noștri, pentru a exersa și pentru a ne forma manualitatea, ca în viitor să ne putem ocupa de pacienții noștri. O ocazie bună acesta Dry Lab, pentru că am apucat să lucrăm cu rezidenții, care sunt viitorii medici, specialiști și primari. Am putut ca să le împărtășim un pic din cunoștințele noastre, dar și experiențele noastre. A fost un Dry Lab foarte bine organizat. Unul dintre secretele longevității RAO este efortul organizatorilor, care la fiecare ediție a evenimentului reușesc să aducă în sălile de conferințe elemente de noutate din oftalmologie, abordări interdisciplinare, public dornic de cunoaștere și lectori valoroși. Fiecare ediție a reuniunii anuale oftalmologilor este considerată de participanți un eveniment de referință pentru educația medicală continuă. Cât de importante sunt aceste manifestări pentru medicii rezidenți, aflați la început de drum? Cred că foarte importante, pentru că pot să vadă lucruri noi, să audă cuvintele noi ale acestei specialități. Orice specialitate e foarte grea la început, pentru că există o mulțime de cuvinte pe care nu le știi, pe care trebuie să le înveți, pe care e bine să le înveți spuse de unii într-un mod corect și îți faci limbajul oftalmologic, lăsând la o parte diferitele teme, pe care poate ca rezident de anul întâi nu le înțelegi în totalitate, dar se pornește de la bază și expunerea la știință, expunerea la cunoștințe, venitul în contact o dată, de 2 ori, de 5 ori, de 10 ori cu un lucru, te face până la urmă să-l înveți foarte bine. Mi-am petrecut anii de rezidențiat la Spitalul Sfântul Spiridon din Iași. Au fost niște ani de formare foarte productivi, iar aceste evenimente ne-au ajutat să ținem pasul cu noile medicamente, cu inovațiile în terapie, laser și alte descoperiri. Și tot timpul am fost stimulați să citim, să prezentăm și să venim aici să ne interesăm de tot ce a apărut nou în oftalmologie. Particip la această extraordinară manifestare medicală oftalmologică de aproximativ 30 de ani. În primul meu an de rezidențiat am făcut cunoștință cu echipa organizatoare a RAO. De atunci vin cu plăcere aproape în fiecare an, pentru că este un extraordinar prilej de a învăța lucruri noi și totodată de a întâlni colegi, de a lega prietenii, de a dezvolta comunitatea oftalmologică din România. Anul acesta RAO a adus un suflu nou, a adus foarte mulți tineri pe podium. M-am bucurat foarte mult să văd colegi tineri care au adus abordări noi în oftalmologie, colegi tineri care sunt preocupați de anumite subcapitole, subspecializări din oftalmologie și pe care le dezvoltă într-un mod foarte frumos. Lectorii reuniunii anuale a oftalmologilor au prezentat pe scena conferinței teme de actualitate din oftalmologia clinică și chirurgicală, au analizat cazuri complexe din experiența proprie și au explicat cele mai performante tehnici și tehnologii pentru îmbunătățirea diagnosticului și tratamentului afecțiunilor oftalmologice. Alături de specialiști în oftalmologie, la RAO s-au aflat ca de fiecare dată și medici de diverse specialități pentru a găsi împreună soluții în tratamentul holistic al persoanelor cu diverse probleme medicale. Este un eveniment interdisciplinar, având în vedere că în timpul lucrărilor am văzut medici neurologi, medici de recuperare medicală. Cât de important este această interdisciplinaritate în tratamentul pacientului?
Într-adevăr, lucrul acesta are o importanță deosebită, deoarece sunt diferite cazuri și dacă o să ne axăm doar pe problema care ne aparține fiecărui specialist, fiecare caz poate, adică cazurile speciale pot să rămână într-un fel nedeschise până la urmă. Și aici, indiscutabil, este necesară o intercolaborare cu colegii, cu specialiștii din alte domenii, care în comun, desigur, facem un lucru în favoarea pacientului ca să ajutăm să punem un diagnostic corect și respectiv să venim cu un management care să aducă sănătate, beneficii pacientului, dar, desigur, și echipii medicale. Oftalmologia este o disciplină extrem de curioasă. La prima vedere este o specialitate înalt tehnologizată și pe măsură ce îți perfecționezi abilitățile profesionale, cu atât ești mai încântat și pare atunci ca oftalmologia, aparent o disciplină mică, să fie compusă de fapt din subspecialități. Este primul aspect. Curiozitatea rezidă și din faptul că oftalmologia se găsește la interferența sau la granița cu alte discipline, neurologia, neurochirurgia, stomatologia, ORL-ul. Cu alte cuvinte, trebuie să colaborăm cu acești colegi. De foarte multe ori, răspunsul sau atitudinea medicală cea mai bună este rezultanta înțelegerii, a sfătuirii dintre doi sau mai mulți doctori care aparțin specialităților diferite. Aș puncta pentru acest an prezența colegilor de la, să zicem, de la UPU, de la disciplina de urgențe. Prezentarea urgențelor nu neapărat oftalmologice, pe care cumva le știm și le stăpânim noi, dar ale urgențelor extraoftalmologice reprezintă, pentru noi a fost un bun necesar și este un lucru care trebuie să-l remarcăm. Sunt aici legat de interacțiunea pe care o avem cu oftalmologii, legat de scleroza multiplă, care este o boală neurologică, dar care de foarte multe ori debutează și este văzută de oftalmolog. Prezentarea a fost mai mult o prezentare de teorie, de introducere, în care n-am făcut decât să insist asupra nevoilor pe care noi, ca neurologi și pacienții care ajung la noi în final, le au din partea oftalmologilor. Și, practic, e vorba de nevoia de colaborare între noi și ei. Colaborarea cu oftalmologia la noi este de lungă durată pentru că frecvent patologia orbitară care apare și în patologia noastră, că e inflamatorie, că e tumorală, că e traumatică, necesită imperios o colaborare cu colegii noștri. Deci sperăm să fie cât mai lungă și cât mai fructuoasă. Foarte mare apreciere pentru cei care continuă această tradiție. Dacă ne gândim în urmă, 61 de ani este imens, așa ca longevitate. Este o reuniune a oftalmologilor, noi suntem mândri că se organizează aproape în fiecare an în Iași, Universitatea este partener al acestei manifestări importante, pentru că trebuie să știm cu toții că afecțiunile care
sunt adresate oftalmologiei și tratamentele moderne și inovative care au apărut au schimbat complet modalitatea de a privi această specialitate și din toate punctele de vedere, și din punct de vedere al opticianului, și din punct de vedere al chirurgului oftalmolog și toate. Este o manifestare de prestigiu. Noi suntem mândri că școala de oftalmologie Șeana este bine cunoscută și în țară și în străinătate, încât eu cred că va fi și în acest an un mare succes. Ce urați acestei manifestări? Mult succes și la mulți ani! Faptul că oamenii creează punți peste timp, faptul că au voința aia de a duce mai departe lucruri bune începute cu mult timp în urmă și sigur că dacă la început era un eveniment mai mic, acum a ajuns un eveniment foarte important cu oameni cu participanți de sănătate, ceea ce sigur că e un lucru care nu poate decât să bucure comunitatea profesională locală din Iași. Și anul acesta, RAO, prin colaborarea dintre oftalmologi și chirurgii plasticieni, a organizat pentru medicii rezidenți a 3-a ediție a cursului practic de chirurgie oculoplastică. Cursul de chirurgie oculoplastică e un proiect pilot în România care ne onorează întru totul prin prisma numărului din ce în ce mai mare de participanți de la o ediție la alta și totodată prin prisma numărului de voluntari care au încredere în acest proiect. E un proiect prin care fiecare dintre noi investește în colegi. Având în vedere că chirurgia oculoplastică e o ramură de nișă, atât în România cât și în întreaga Europa, e ca o supra-specializare la limita dintre oftalmologie și chirurgie plastică, e de bun augur ca să ne adunăm cei câțiva care facem chirurgie oculoplastică și să mărim această comunitate. E un eveniment deosebit să poți lucra atât la partea de frumusețe a feței, cât și la partea de sănătate a ploapelor, orbitei și suprafeței oculare. Am avut un succes extraordinar la cursul practic de chirurgie oculoplastică, iar participarea în sală și interesul pentru lucrări a fost cu totul și cu totul deosebit. Iar noutatea pentru reuniunea anuală a oftalmologilor a fost prima ediție în colaborare cu cei de la Colegiul Nutriționiștilor și Dieteticienilor și, spre marea mea bucurie, nu surpriză, marea mea bucurie este că, de asemenea, toată lumea este extrem de interesată de sănătatea oculară și, bineînțeles, de nutriția oculară. Ne onorează prezența dieteticienilor la acest eveniment de mare anvergură. Crearea unei secțiuni distincte pe teme de nutriție arată pe de o parte deschiderea comunității medicale către o abordare multidisciplinară, holistică și integrativă a patologiilor din sfera oftalmologică, iar pe de altă parte subliniază rolul alimentației în aceste afecțiuni. Această secțiune a cuprins teme foarte complexe de nutriție, cum ar fi, de exemplu, terapia medicală-nutrițională în retinopatia diabetică, rolul acizilor grași omega-3 în aceste patologii, precum și rolul unor micro- și macronutrienți în managementul afecțiunilor oftalmologice. Partenerii din industria farma au fost și de această dată alături de reuniunea anuală a oftalmologilor cu rezultatele celor mai noi cercetări științifice. Foarte mulți participanți, cu foarte multe lucrări interesante, cu foarte multă colaborare între diverse discipline. Astăzi, practic, noi am numit seriile de varia, pentru că sunt lucruri extrem de interesante. Dar ceea ce este un lucru dominant pentru ziua de astăzi este epidemia de miopie.
Atât firmele cât și participanții subliniază faptul că miopia și astigmatismul miopic are o prevalență din ce în ce mai mare, inclusiv în România, că nu trebuie să stăm foarte mult în fața unor gadgeturi și trebuie să ne odihnim ochii. Iar această zi se va finaliza cu o seară în care toți ne vom bucura, este seara de Oscar și practic este o încununare a activității noastre de 4 zile. Noi suntem extrem de încântați că oamenii ne spun e cea mai frumoasă organizare, nu știu eu, în fiecare an vreau să fie cea mai frumoasă, e cea mai bună, dar ceea ce am remarcat este că toată lumea aduce noutăți și că modul de prezentare este din ce în ce mai interesant și de frumos. Oricum, ceea ce s-a întâmplat în aceste zile ne stimulează să pregătim deja și cea de-a 62-a aniversare. Excelență, profesionalism, inovație, longevitate și prietenie sunt cuvintele care au definit și definesc peste timp reuniunea anuală a oftalmologilor.